Apoi explicați-mi cum am putut să ajungem noi acum la cât nu? La 744 de vizualizări. Nu vine să cred asta, adică nu înseamnă că nu trebuie să facem vizualizări, dar nu vine să cred în 4 zile. Adică 8 iulie, 9 iulie, 10 iulie și 11 iulie, adică 4 zile am ajuns la 744 de vizualizări. Nu vine să cred. Abonații chiar mai trebuie să crească, dar să știți că cu cât mai mult creștem, cu atât vă rog frumos să vă abonați. Cu cât mai mult creștem, vă rog frumos să, la fiecare videoclip să vă abonați. Pentru că putem să facem o comunitate atât mai mare ca lui MrBeast. Dacă o să reușim. Bine, nu chiar mai mare ca lui MrBeast. MrBeast este mai mare. YouTuber din lume. Nu fie, adică se poate, dacă chiar te gândești, se poate, doar că va fi ceva greu, dar nu vine să cred că am ajuns noi. E prea mult. Extrem de mult. Nu mă așteptam să ajungem la fotografia asta. Deci e prea incredibil. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumesc din suflet că am ajuns la această cotă. Deci nu mă așteptam în 4 zile. Am trecut. Dacă stau. Hai-te capul meu! Chiar că mulțumesc, nu vine să cred. Este o comunitate prea insane. Bine că este în comunitate mică. Nu vine să cred că am ajuns la contul asta. Și să știți că videoclipul ăsta a fost ca să vă urez niște mulțumiri, pentru că nu mă așteptam, chiar nu mă așteptam. Vă urez vacanță plăcută, am uitat să vă urez. Ce să zic. Ne-am murit. Hai, bye, boys, ne mai vedem.